No, salut sau bună ziua. Ăsta este Treason, un joc Source of Serve, folosind tehnica de murder mystery, care practic avem un detectiv civil și unul care omoară, adică criminal, nu știu. E un joc găsit de Patrick, deci nici eu nu prea știu ce pana. Și oricum nu prea este prea populat, deci m-ar mira să găsim pe același server, nu? Serverul ăla, nu? Ce ai zis? Serverul ăla mi l-ai trimis tu, nu? Da. Ok. Nu ai da pula mea, au băgat tema aia cu trololololo. Not allowed to attack Doctor. until investigation. Eu sunt o chestie. Bă, stai steagul n-a Hai să... nu-i steagul. Da, mi se pare că harta asta, cred că e ceva Să corelată mor cu naziști. să mor tu. Aparent. Îmi imaginez că este tot în Italia, probabil. Uite arme, pot să le iau? Put, în gură. Băi, Am găsit cadavru de domn. ce pana mea? Dacă trage unul în tine, omoară-l. Dacă trage unul random în tine, omoară-l. Am tras eu într-un random. Ok, am murit și eu. Richard, cousin. Băi, eu am luat o armă și am tras la nimerele aici, prost. Băi, nu omor random decât dacă ești traitor. Nici măcar nu știam ce cu asta, mă. Legend, tu ai murit? Da, am murit. Păi m-a luat unul după ce a văzut că i-am omorât pe toți. Deci Richard ăsta e traitor. Deci mi-a arată care e traitor. Karma, plus 100. Da, bă, ce bun sunt eu. Yes. Ok. Ce arme avem aici? STG-44 nu mai au. Iau. Nu iau shotgun-ul, bag pula. Bă! Zi. M-a speriat. Nu spun ce zic, mai doi. Not allowed to attack until... cu E, mă, ce prost. Vreau shotgun. Vreau Nu vrei, shotgun. Așa. deci nu vrei să-mi zici ce ești? Nu spun ce ești, că după aceea se strică tot fanul. Dar logic că nu spunem ce sunt. Prost. Mamă, se trage... Morți, mătii. Morți, dă-te, draia. Bă! De ce mi-am luat eu glonț? Și vine efectiv în pula mea, vine detectivul la mine și vrea să-mi dea glonț. M-a omorât. E adevărat? Eram traitor. Mă omor. Coi, la mine a venit detectivul, a început să tragă în mine, când mă întorc eu să-l omor, îl omor, și vine altul în pula mea la mine și îmi dă glonț. Coi, eram inocent. Eu nu eram. Pe mine mă omor la enumerat. Mai e traitorul și inocent. One minute, traitor. Bă, jocul ăsta nu e așa. Da, și ar fi mai șmecher jocul dacă am avea și noi mai mulți prieteni care vorbesc și român. Adică îl avem pe Adi. Mă, avem prieteni români. Dar avem prieteni care vor să filmeze? Avem. Adevărat. Și în plus, Adrian oricum nu are... Adrian oricum nu are de asta. Nu are microfon. Sau cred că nu are microfon, dar nu știu. Și dacă are, e de căcat. Păi ce fac? Ce mă, dau eu mult. Mamă. Pare eu că nu știu cine sunt. Pare eu că nu știu ce sunt. Nu știu ce ești. Știu că nu. Richard, cazul. Eu l-am morfărit. Nu știu ce era Richard.
Dar părea suspicios. Mario? Mario! Bă, ia-te în spatele tău. Jackie. CPU. Ce e asta? Bă, Ce e, mă? a venit unul random și a băbuit ceva. Ce e luat-o? Uite-l pe fonul. Oh, this is a clue. Cineva a aruncat cu o grenadă în mine. Uite, ne-a aruncat cineva cu ceva. Oh. A, da. Bă, dar unde ești? Unde ești tu? Putu-ți Tu să moarte. moară, mătii. Ce ca să te ascunzi? Ai, ce fraier. Te căutam, vreau să-ți dau omorul. Știu că mă căutai. Am văzut că era acolo. Innocence Alive 1, Traitors Alive 1. Unde-i pula în giură? Găsește, nu-ți dau. Dar logic că îl găsesc, nu-mi dai eu. Dacă îmi dai info, ești penibil. Oh. La cine te uiți? Te uiți la el? La tine, că eu pot să văd traitorul prin perete. Aha. Mamă, să vezi ce jumpscare îmi iau. Raider Zic un use. singur lucru. Folosește Raider. Opa! Mă! Nu! Nu, mă, nu. Da, bă, da. Vezi ce violă. Ori eu, ori tu primește jumpscare. Vedea. Ei! Fraier! Distrus! Bă, Jackie, bă. Așa, ce... Apasă F5. Hotel pare destul de F5. promițător. F5, ok. Hotel, cum aleg? Ah, doar am pus ok. Un hotel sună promițător pentru acest joc. Bă, păcat că nu se joacă lumea cu aia. Mă, e mișto jocul. Nu suntem mici. Dar cred că Da, păcat. a fost overrun de alte. Bă, că sunt multe alte jocuri care sunt mai populare și sunt și creu și alte chestii, cum ar fi Am Minecraft. Știi? Minecraft în sine. Deci nu prea mă miră că nu se mai joacă. Dar, imaginez că ar fi avut o... Morții, mătii. Bă, deci care sunt toate rolurile în jocul ăsta? Da, ai murit, nu? Adică, Ai murit, nu? da, mă, pula mea. Am primit glonț în față. Am fost galben. Annihilation. Era Annihilation? Assassin? Sau ce? Nu, Annihilation e un fel de free for all, cred. Fel de ce? Annihilation cred că e free for all. Ok. Are sens. Bă, dar știi, practic ai putea să iei după sunet, să-ți dai seama dacă ești civil. Toți sunteți suspecți. Toți suntem suspecți? Toți. Și detectivul. Mă nu știu care e detectivul. Oh, nu. Ah, L-am omorât. erai de la? Da, eram inocent. Ok. Nu știu, frate, mă prindeam pe acolo. Tu ești în lumea ta, coane. Bă, nu o să te mint, chiar că e. Wow, ce era chestia? Bă, sniper, ce părere ai de sniper? Sniper în joc. Și când începe investigația? Este.
Când se găsește cadavrul la Don. Cred că văd cadavrul. Uite. Bă, ți-ai... Mi-am luat umor. Mi-am luat umorul. Tony în pula mea. Eu eram, eu Tony. eram. Eu eram. Eu sunt Mario. Am fost prost că am încercat să folosesc sniperul. Dar am ratat ca handicapat. Da, băi, și un sniper în close quarters. Bă, în general sunt bun cu sniper. Dar nu în close quarters, adevărat. Asta mov, îl suspect foarte. Unde-i cadavrul la Don? Suspectez Don. foarte mult. Don. Don, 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 Don. Uite-l acolo. Dă-i Mark. E dat altul. Ăla poate cadavru, coaie. Bă, stai cu mine. Ce vrei? Bă! Hai. Putu-ți familia, măi. Ai primit tag team. Deja? Mi-am luat resurrect. Ești traitor acum? Sunt zombie traitor. Fuck yeah. Unde? Granata. Stai că În mă altă duc pe el. parte. Stai că mă duc pe el, frate. Stai că mă duc pe el. În spatele tău, frate. Ești prost rău. Unde? E mort. Prea bun, prea bun. Eu sunt prea bun. Nu, eu am zis handicapatule. Eu sunt prea bun. Annihilation. E pregătit. Ce? Fuck. Bă, eu sunt pe telefon, scriu I love you. Dă-le dracu de femei, te joci Treason în pula mea. Adevărat, cel mai joc din decenii. Cel mai joc. Face muzică. Cum era? Traitor sau cum se numea? Mă, eu nu... Treason. Treason are sens. Gen, știi ce înseamnă Treason, nu? Da. Treason. Treason Gen, să înseamnă faci, contra la rege, nu? gen să faci ceva și să fii beyond forgiveness. Ok. Nu, am încurcat Treason cu Regicide. Regicide e când omor rege pe planet. Bă, crezi că e ok? Bă, crezi că e ok dacă mi-a zis o fată că vrea să mă muște? Mă las să te mușcă de gât să se semnezi. Mamă, cu aia m-am mânecat cu apă, Rafael, știu că mereu te-am iubit, dacă nu o fac, să știi că ești gay. Nu e prima oară când te întâlnesc cu ceva. Vara anului ăsta. Taci. Adevărat. Că și pot să spun la fel pentru tine, dar... Bă, F12. Ce... The balls drag, man. Am găsit un painting miștoro. Ăsta campează al dracu. Mort. Văd pe unul, dar nu mă vede el. Văd pe unul, dar nu mă vede el. Cred că ne urmărim unul. Dacă eram eu, trăgeai... Nu, dacă eram eu, trăgeai mine acum mult timp. No, eu am. Face minim. E aparent am și mâini care pot să le folosesc. Bă, suntem doar noi, handicapatule. Hai, ieși afară. Prea bun. Prea bun. Câtă viață mai aveai?
Mai aveam. Cred că vreo 60. Bine, adevărul chema și pe tu cu unul. Adică pati ești. Îl urmăresc pe unul, zic Clari. Îl urmăresc pe unul. Ce dăm? Island. Dă Island. Pare mișto. Nu știu, i-am dat de cold. Deci îți zic clar. Bă, eu mă duc. Eu îl urmăresc pe unul, bă. Și nu știe că îl urmăresc. Prost poți să fii, frate. Mai eram doar noi doi. Ei, asta mă Bă, dar nu mai ești șmecher, mă, că mai suntem decât noi doi și încă doi. Și vezi că e doar Annihilation. Pe bune! Căutăm alt server, punem pauză la recording și căutăm alt server. Ai chestia, tu știi Nu, ce mai nu sunt știi 5. tu? Mai sunt 5. Mai suntem Nu, tu nu știi ceva. Asta e singurul server pe player cu el. Exact. Îți spun pentru că m-am uitat. Mi-am luat threesome cu aia, mi-a venit unul din spate și unul din față. Să-mi zici dacă începe ăsta, că vreau să mă uit pe Steam DB. Câtă lume să joc. Să-mi zici când începe o nouă rundă. Stai, eu zic 5 secunde. Treason are currently chart 9 player care se joacă acum. O mare parte fiind pe serverul ăsta. 9 player, păi 9. 5 sunt pe serverul ăsta. Oh, stai că mă sună cineva, mi-e o viață. Wow. Mamă, se aude. Scuze, îmi cer scuze. Mă sună pe ăsta după ce mi-a spus că nu mai vorbește. Că nu i-a spus. Stai, câți de ăștia sunt acum? Că mai suntem doar 5. Bun, nu știu de ce te întreb pe tine, că știu tu ai știi, da? Nu? Oh! Mori! Ce dracu. Mă mor pe vorul. Cu vorul meu. Vrei să pun pauză? Nu, ok. Ok. Dar tu erai traitor, nu? Da, eu și cu încă unul. Deci nici Tu și cu unul. n-am realizat că mai era un traitor de la. Cream că-s doar eu. Mereu sunt de traitor. Da, nu știu dacă sunt destul de. Stai, dacă omor toți civilii ca un civil, practic nu câștig. Dacă omor pe toată Bă, lumea nu. ca un civil. Nu știu. Eu încă n-am văzut niciun șerif. Vorbește unul. Care? Nu, era civil! Era civil! Ba nu. Ba da. Bă, am omorât un civil. Mă. Fac pula, o să încerc cu sniperul. Cer sniperul? Nu, îmi place Tommy Gun. De fapt, știi ceva? Hai că joc eu cu sniperul. Corpul lui Dona. Pac. Oh. Ce? Coaia are zoom-ul din CS. Are ce? Zoom-ul din CS. De ce? Bă. Ai mie, e stors, nu știu ce. Poți să pun muzică la copac, când sunt la copac. Mă uit la tine, frate, cam unde avem sniper? Așa că eu trebuie să trimit mesaje. Bă, poți să arzi, mă. Poți să arzi. L-am găsit. El în mob. Mă. Avem common enemy. Care common enemy, că eu am enemy-ul. Fuck. Hai să mă că joci cu sniper. Ce-ai zis? Hai să mă că joci cu sniper. Ba da, dar erai close quarters. Mort, meti. Odată un jucător știu de cum sniper, always jucător de sniper. Nu, mersi. De ce erai singur? Adică? Ce erai singur? Erai doar Nu, mai era unul, dar nu știu unde e.
Sunt un cadavru. Ieși de aici, ieși! Bă, nu dă pic de damage, căcat. Nu, ieși! Bă, dar nu dă pic de damage, ești prost? Sunt vânat de proprii prieteni cu aia. Deci, erai traitor în pula mea. Deci ți-am dat ție gun down, a venit altul să-mi dea mie gun down. Și... după aia m-a omorât traitorul. Bă, dar cât de puțin damage de pâta aia, mă. Oh, Annihilation. Ok. Mama, am un aim de căcat. Știu, nu te mira. Doar Nu știu ce am activat, m-am băgat, în pula mea am băgat seringi, m-am injectat. Ți-ai dat viață? Nu știu, am pus pe V. Pe L? V. Pe V? Ok. Ah. Forță, yay. Bă, îmi bag și bă, jocul ăsta e mișto, mă. Să terminăm aici. Bă, adevărat. Nu e rău jocul, dar nu știu, că nu prea se joacă lumea, mă. Ar fi mișto. Un joc de ăsta care chiar se joacă lumea, adică e Among Us, da, Among Us e Among Us. E Among Us. Among Us a fost distrus. A fost, Nu și mai am. încă e ratat rău. Dar nu, ăsta a fost episodul. Ăsta e trist, vă recomandăm, dar nu se joacă nimeni. Dacă e, putem să jucăm toți împreună. Și dacă se uită lumea. Care? Împreună. Care? Noi și oamenii imaginari, mă, ce ai. Bă, știi cum mă adus de lângă mine, zice că sunt schizofrenic. Dar gen, când vine mama și zic de Marius, mama mă face handicapat, că și spune că sunt singur în cameră. Dar îmi zice iubita mea, îmi zice, nu-ți lua pastile, bă, și eram, și acum mi-e frică, mă, bă. Îmi zice, nu-ți lua pastile, o să dispară, și acum mă întreb ce e cu ea, dar nu. Cum așa în gură. Hai, bă, ăsta a fost episodul, dacă v-a plăcut, dați like, subscribe, ce pula mea, și dați-ne o sticlă de Jack pentru ambii, că nu știu dacă mai supraviețuim cu căcatul ăsta. Hai, pa!